această minunată parabolă spusă de nimeni altul decât de Dumnezeu, Creatorul la toate, Creatorul, Mântuitorul și Sfântitorul nostru. Nu sunt cuvinte spuse de oricine. Și nu sunt cuvinte, dragii mei, care sunt spuse la întâmplare. Ci toată această parabolă spusă de Dumnezeu este ca să ne învețe ceva. Vă rog din suflet, să fiți atenți la toate aceste Sfinte Evanghelii care se citește duminică de duminică, dar într-un mod special la aceste duminici din perioada triodului, fiindcă sunt fundamentale pentru creșterea noastră ca și creștini adevărați. Și vă dau un exemplu ca să vedeți. Mărturiseam un monac călugăr cu ani de mănăstire. Și spun, fii atent la smerenie. Și el mă întreabă. Și la urma omului preasfințite, ce este aia smerenie? Și a spus, cum după atâția ani de mănăstire, după atâtea timp petrecut în slujbe, la biserică, tu mă întrebi acum ce este aia smerenie? Sau, un alt exemplu, de la mărturisit din nou. Fiindcă acolo este un laborator special spovedania, în care se lucrează cu Doamne Dumnezeu. Întreb, cum stai cu patima aceasta a slavei de șapte și a mândriei? Și nu odată, de mai multe ori am auzit răspunsul acesta. Nu am așa ceva. Și îl întreb, cum poți să spui acest lucru după zeci de ani, botezat fiind, crescut în Biserica Ortodoxă? Au nu știi că singurul om de pe pământ care nu a fost atins de vreo patimă, deci și de aceea mândrie și a slavei de șapte, a fost doar Maica Domnului. Și că toți ceilalți, într-un grad mai mare sau mai mic, suntem atinși de această patimă a mândriei. Și trebuie să luptăm cu ea toată viața. Au nu știi cum diavolul caută să-l împiedice pe om și când nu reușește, sau poate omul a reușit să iese din patima lăcomiei, a desfrâului, a iubirii de argint și așa mai departe, caută ultimul lucru și anume să-l facă să cadă în mândrie. Și știți în Paterii ce frumos este descris cu un pusnic, a fost urmărit de diavolul să-l tragă în patima aceasta a mândriei, știind că așa îi poate dărâma toată munca. Iar călugărul, știind lucrul acesta, știa că inclusiv când era pe patul de moarte și după, când sufletul se urca la cer, tot diavolul îi spunea sufletului, gata, acum ai scăpat, ai învins patimile, ești un sfânt. Și el spunea, nu încă. N-am trecut încă prin fața Mântuitorului. De aceea vă rog să fiți atenți, că avem cu toții de învățat în aceste duminici din Evangheliile lor și slujbele lor. Duminica trecută, și chiar poate înainte o duminică, cea a Vameșului Zaheu, duminica trecută a Vameșului și Fariseului, ni s-a spus de către Dumnezeu într-un mod foarte clar și explicit ce este smerenia. Cum un om care s-a smerit
sau se smerește, ajunge să fie în fața lui Dumnezeu, binecuvântat de Dumnezeu și ne arată cum lui Dumnezeu îi place ca omul să fie smerit. Și știind lucrul acesta, bineînțeles că fiecare din noi trebuie să se gândească unde sunt eu în lupta aceasta împotriva slavei deșarte și a mândriei și în câștigarea unui grad de smerenie cât mai înalt. Duminica aceasta a Fiului Risipitor, Dumnezeu ne vorbește despre pocăință. Iarăși de la mărturisit. Un creștin care este într-o patimă. A băut ea de sfânt și așa mai departe. Și întreb, ești în această patimă? Ridică-te! Nu pot, pentru nu știu cum. Evanghelia de astăzi ne învață și ne arată, printr-un exemplu extraordinar, cum se poate face acest lucru cu ajutorul lui Dumnezeu. Personajele descrise în această Evanghelie, dragii mei, toate simbolizează pe cineva. Ni se vorbește despre un tată care are doi fii. Prin acest tatăl, Sfinții Părinți ne învață să-L vedem pe Dumnezeu. Iar prin cei doi fii, două tipologii de oameni, printre care putem fi și noi, bineînțeles. Fiul mai mic, la un moment dat, vine la tatăl, fiul mai tânăr, vine la tatăl și spune: Tată, dă-mi partea mea de avere. Ce face tatăl? Tatăl împarte averea celor doi fii și dă partea de avere care îi se cuvine fiului mai tânăr. Iată, iubiților credincioși, prin acest lucru ne arată cât este Dumnezeu de aproape de om. În primul rând, vedeți cum Dumnezeu lucrează împreună cu omul prin cei doi fii ai săi. Și așa suntem toți din noi. Poate noi nu conștientizăm. Dumnezeu este ca un tată pentru noi și lucrează alături de noi și ne vrea binele. Dar nu fără a ne pune la muncă. Nu în asta. Întocmai ca acest tată care vom vedea a lucrat și lucrează împreună cu copiii săi acasă lor. Unul din copii, iată, vrea averea lui. Și iată, Dumnezeu îi dă averea aceasta. Sfinții Părinți spun, fiți atenți la ce se tâlcuiește prin această avere. În primul rând, vedeți că cel mai tânăr. Și știm că la tinerețe omul are cele, să putem spune că este dăruit de Dumnezeu cu daruri extraordinare. În ce sens? La tinerețe omul este sănătos, în general. La tinerețe omul este frumos. La tinerețe omul este plin de viață. La tinerețe omul are deschisă în față viața. Poate să realizeze lucruri extraordinare. Acestea sunt darurile date de Dumnezeu omului. Și ți le dă. La majoritatea. Sunt și excepții, dar la majoritatea omului la tinerețe, atunci omul are darurile acestea în plinătatea lor. Ce face tânărul cu averea de la tatăl? Putea să o ia, să o folosească în sensul bun. Să o facă să înflorească, darurile să se înmulțească. Tocmai ca în Evanghelia și cu talanții. Dar el ce face? Ia averea care este cu mine și dureros, iubiților credincioși, spune Sfânta Evanghelie, pleacă undeva într-o țară departe. Acest cuvânt departe, părinții bisericii îl tâlcuiesc la faptul că omul se îndepărtează de Dumnezeu. Nu a rămas lângă Tatăl, ci
și a plecat într-o țară departe. El să-și economisească darurile acestea cum vrea el. Nu mai are nevoie de tatăl. Nu mai are nevoie de părinți. El știe ce are de făcut. Și pleacă într-o țară îndepărtată. Și ce face acolo? Își cheltuiește averea sa în desfrânări, în desfătări, distrându-se cu prietenii lui. Fiindcă atunci când ai averi, ai și mulți prieteni în ghilimele. Și dacă cheltui averea, ei mai mult sunt cu tine, atât timp cât o ai. Așa ne descrie Dumnezeu, dragii mei. Ce se întâmplă cu omul care are darul de la Dumnezeu și le cheltuie prin fapte. Dacă Dumnezeu ți-a dat minte limpede și, cum să zic, un miracol de a gândi, de a raționa, de a învăța, de a descoperi, iar tu îți petreci timp și timpul este un dar de la Dumnezeu. Foarte prețios, care odată ce a trecut nu se mai întoarce. Este irreversibil. Cel mai mare hoț, spune, este timpul care pleacă și nu se mai întoarce. Ți le-a dat lucrurile acestea și tu ce faci? Ți le cheltui practicând păcate care se transformă în timp în parte. Mintea ți-o tulburi prin băutură, ți-o tulburi prin desfrâni și trupul să-l dumerești, ți-o tulburi prin droguri, cum în ziua de astăzi. Acest dar minunat, iată cum îți bagi joc de el, îl cheltui. Tinerețea, forța din tinereții ți-o strici nedormind, petrecând nopți și trupul tău să-l îmbolnăvești astfel, fără a câștiga valori doveciști. Așa ne descrie Dumnezeu, dragii mei, prin acest tânăr de Evanghelia de astăzi, care și-a cheltuit toată averea lui. Peste acea țară, spune, a venit o secetă cumplită și oamenii au început să fie înfometați și el a început să sufere de foame. Spune mai departe Sfânta Evanghelie că el s-a lipit de un om din acea țară, iar Sfinții Părinți foarte adânc tălcuiesc, vedeți, de cel de care s-a lipit el. Acea persoană este diavolul. Și diavolul nu-l iartă. Diavolul nu pune preț pe el. Și ce va face diavolul? Îl va trage într-o sclavie umilitoare. De ce? Acest tânăr care presupunem că era iudeu, evreu, va fi luat de acel om dintr-o țară îndepărtată. Deci de diavol va fi luat și va fi pus să slujească ca sclav. Și nu la orice muncă, la o muncă umilitoare pentru el, fiindcă creșterea porcilor la evrei era un lucru jignitor. Știți că ei nu acceptau să mănânce carne de porc și considerau porcul ca carnea lui ca un lucru spurcat. El tocmai la acest lucru a fost pus. Să slujească și să îngrijească porcii. Și mai mult decât atât, era hrănit într-un mod încât el era flămând tot timpul. Și nici măcar și-ar fi dorit să mănânce din roșcorile care erau date la porci, dar nici din acelea nu avea voie să mănânce. Iată, iubiților creștini, în ce stare l-a adus faptul că el s-a îndepărtat de Dumnezeu. De sclav, umilit, flămând, care lucra doar ca să supraviețuiască. Așa se întâmplă, dragii mei, atunci când omul se îndepărtează de Dumnezeu și se afundă în păcat. Chiar dacă un om câștigă averi, dar dacă e îndepărtat de Dumnezeu, acele averi sunt tot o sclavie pentru sufletul lui. Și mi-aduc aminte de o știre
în care fiul lui un om foarte bogat din lumea aceasta s-a sinucis. Și a lăsat scris că, având bani la discreție, și-a cumpărat ce-a vrut. Și-a schimbat mașinile și la un moment dat s-a plictisit de viață. Nu mai știa ce să facă. Și s-a sinucis. Vedeți cât de subtil diavolul l-a adus în acest punct unde a dorit să ajungă. Așa este, dragii mei, cu oricare din noi care se lasă robiți de bani. Dar în viața aceasta se întâmplă să ajungi să aluneci în această stare. Oare există cale de întoarce? Și tocmai că Mântuitorul nostru ne arată prin tânărul din Evanghelie că există. Și ce spune mai departe? Tânărul, văzându-se în starea aceasta, spune, și-a venit în sine sau în fire. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă, dragii mei, că noi oamenii nu suntem făcuți pentru a sta în păcate și a zace în pate. Noi oamenii nu suntem făcuți pentru a muri. Moartea pentru noi oamenii este un lucru străin, dureros, înfricoșător. Noi am fost făcuți să fim împărați. Adam a fost făcut să fie împărat în rai, dar nu împărat de acesta omenesc. Noi am fost făcuți, dragii mei, de Dumnezeu să fim fii al lui Dumnezeu. Și ca orice fiu este sub acoperământul și îngrijirea Tatălui, într-un mod deosebit. Noi pentru aceasta am fost făcuți. Asta înseamnă că și-a venit în fire sau în sine. A conștientizat, s-a trezit conștiința din el că nu aceasta este starea în care trebuia să fie. Că această stare în care a ajuns este o stare rea. Și ce face mai departe? Și fiți atenți. Spune la un moment dat că și-a venit în sine și a început să-i pară rău pentru ce a făcut și să recunoască bunătatea Tatălui, spunând, iată, când eram în casa Tatălui meu, slugile Tatălui, slugile noastre erau hrănite cu pâine. Adică mâncau bine, avea grijă de ele. Iar eu, nici măcar din roșcovile porcilor nu am voie să mănânc. Atunci și-a dat seama de dragostea Tatălui Său și că a greșit enorm. Și ce spune El? După ce îi pare rău de ce am făcut. Mă voi scula. Rețineți acest cuvânt. Mă voi scula. Vreau să ies, să mă ridic din starea aceasta. Mă voi scula și mă voi întoarce la Tatăl meu. Și voi ruga să mă ierte, să mă primească ca unul din slugile. Nici nu îndrăznea măcar să gândească să fie primit din nou ca fiu, ci măcar ca o slugă. Decât să slujesc unui străin, porcilor mă duc la Tatăl și slujesc acolo că îmi va da măcar pâine. Și-a dat seama de bunătatea Tatălui. Și se întoarce din țara aceea îndepărtată către casa Părintului Său. Ce face Tatăl în timpul acesta? Tatăl oare l-a renegat? Tatăl oare l-a scos din mintea lui și l-a considerat pierdut? Sfânta Evanghelie ne spune așa, că încă de departe fiind Fiul, Tatăl l-a văzut și a alergat către El și a căzut pe umerii Lui. Acest lucru ne arată, dragii mei, că Tatăl, care îl descrie pe Dumnezeu, El tot timpul a așteptat întoarcerea Fiului rătăcit. El l-a iertat din clipa în care a plecat și l-a așteptat să se întoarcă
ca să-L primească din noi. Așa este Dumnezeu. Indiferent în ce păcate ajungem, indiferent în ce patim ajungem să ne cuprindem, nu uităm niciodată că Tatăl ne așteaptă și de departe se uită, oare vine înapoi. Și dacă cumva vine și îl vede, ce face? Nu stă în casă și îl așteaptă, ci aleargă Tatăl către Fiul și îl îmbrățișează și plânge pe omul lui de bucurie că iată Fiul s-a întors. Este extraordinar, iubiților credincioși. Avem de învățat și cei care suntem fii și cei care suntem părinți din această Sfântă Evanghelie. Mulți avem poate copii care nu au ascultat și nu au făcut ceea ce am vrut noi. Și au plecat de capul lor. Să nu uităm și să ne rugăm pentru ei și să așteptăm, fiindcă Dumnezeu, dacă îi așteaptă, noi de ce să nu ascultăm și să vedem și să luăm modelul la Dumnezeu. Și nu numai că îl primește pe Fiul Său, dar nu îl pune ca un argat sau ca un sclav. Deși după fapte se zice meditant. Ci spune slugilor așa: aduceți haina aceea care a avut-o la început. În antichitate, iubiților credincioși, oamenii mai înstăriți aveau niște haine a lor, bineînțeles, care arătau starea lor socială. Sclavii aveau voie să poartă anumite îmbrăcăminte, iar oamenii bogați alții. Deci aduceți haina aceea care a avut-o el, când era alături de mine stăpân. Haina aceasta, Sfinții Părinți o tâlcuiesc ca darul lui Dumnezeu, Sfințitor și Mântuitor, fiindcă cel proniator a fost permanent și este permanent cu toți oamenii. Cel care ne reține în viață, cel care ne ajută să ne întoarcem la Tatăl. Deci dacă Dumnezeu și-a luat mâna de pe noi, diavolul imediat ne-ar nimici. Dar darul sfințitor și mântuitor acela se primește când tu te întorci, când tu te pocăiești, când tu îți ceri iertare, când tu vii din nou în casa Tatălui, adică la biserică, și biserica te îmbracă prin Sfintele Taine cu darul lui Dumnezeu. Aceasta simbolizează haina. Inelul care a fost, aduceți inelul și dați-ne în mână. Stăpânii aveau un inel prin care arătau că sunt stăpânitori, sunt nobili. Inelul cu un blazon de multe ori, care arăta cine ești, în ce casă faci parte. Iar inelul acesta, Sfinții Părinți spun că simbolizează legătura logodna, legătura cu Dumnezeu. Și Dumnezeu vrea tot timpul să reia această legătură. De altfel, cuvântul religie vine din latinescu relegare, care înseamnă reînnoirea legăturii cu Dumnezeu. Sandalele arată tainele care Dumnezeu, darul care îl dă prin taine, prin care Dumnezeu te ocrotește și te ajută să lupți cu uneltile diavolești. Și spune mai departe Tatăl: aduceți vițelul cel îngrășat și junghiați-l și să ne mâncăm și să ne veselim, căci iată Fiul acesta al meu mort a fost și a înviat, pierdut a fost și s-a aflat. Și Sfinții Părinți spun că prin acest vițel ni se arată taina tainelor din Biserica Ortodoxă, și anume Sfânta Liturghie. Să știți, când vedeți în picturile bizantine cap de vițel, sau în general vițel sau miel, acesta simbolizează Sfânta Liturghie, Sfânta Jertfă, trupul și sângele Mântuitorului. De aceea, în Icoana Sfintei Treimi, vedeți în unele din ele, pe acea masă, fiind un potir cu un cap de vițel, care simbolizează trupul și sângele Mântuitorului, Sfânta Jertfă. Deci, iată că Dumnezeu
când ne face din nou părtași trupului și sângelui lui Dumnezeu, Cel care s-a întrupat pentru noi. În timpul acesta, Sfânta Evanghelie continuă, fiul mai mare, care vine de la câmp, de la muncă, se apropie de casă, aud de veselie. Cheamă o slugă și întreabă ce se petrece în casă. Și atunci slugă îi spune, iată, fratele tău s-a întors, iar tatăl de bucurie a dat această masă ca toți să se bucure pentru facerea lui. În momentul acesta, reacția fratelui mai mare a fost că s-a supărat. S-a întristat. Și spune Sfânta Evanghelie, nu a vrut să intre în casă. Și tatăl se duce și îl roagă să vină în casă, să intre, să bucure și el. Iar el a fost supărat și îi reproșează tatălui așa. Tată, eu cu tine am stat în fiecare zi, am lucrat zi de zi și niciodată nu mi-ai dat să mă duc și eu cu prietenii mei să mă distrez. Pe când, iată, fiul acesta tău, nu spune fratele, acesta a plecat și a cheltuit averea cu desfrânatele și acum când a venit, tu ai dat acest banchet, această sărbătoare. Dar tatăl spune, fiul meu, tu ai fost zi de zi lângă mine și toate ale mele ale tale sunt. În schimb, fratele acesta al tău, pierdut a fost și s-a aflat, mort a fost și a înviat. Și de aceea ne bucurăm. Pe cine descrie Evanghelia prin acest frate mai mare? Spun unii părinți ai bisericii că prin acest frate mai mare sunt descriși creștini care vin la biserică, își fac datorie, zi de zi, dar care deodată îi judecă pe alții care poate și-au petrecut așa cum aș viața în păcate. Și când vin și aceștia la biserică, încep să-i judece, să-i comenteze, să-i arate cu degetul. Și așa este, iubiților credincioși. Se întâmplă de multe ori și acest lucru. Tocmai că avem de învățat în această Evanghelie că așa cum Dumnezeu se bucură pentru întoarcerea unui om păcătos, sau cum spune în altă parte în Sfânta Scriptură, mare bucurie se face în cer pentru întoarcerea unui păcătos. Dacă Dumnezeu se bucură, dacă îngerii se bucură, noi de ce să fim supărați? Și atunci când vedem un astfel de om care a trecut prin înfrângeri, să zicem, în lupta contra ispitelor diavolești, să fim buni la inimă și bucuroși că iată a reușit să se smulgă, să-și revină, să-și vină în sine, să se întoarcă, să fie din nou în casa lui Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul, Dumnezeu Duhul. Biserică. Așa trebuie să gândim. Se mai întâmplă, știți cum, mai vine, de exemplu, la biserică o persoană care poate este de pe nou sau nu a fost educată, n-a avut posibilitatea să fie educată în cum trebuie să te îmbraci, cum trebuie să te comporți când vii în biserică. Și atunci încep comentarii. Uite că nu e îmbrăcată cum trebuie, nu e îmbrăcată așa. Și chiar unul o iau și o trag afară. Sau... Nu așa se face. Un astfel de om vine, trebuie un pic de răbdare. Căci uitându-se, văzând, preotul stând de vorbă, va începe să învețe și apoi va deveni și acea persoană un fiu ascultător al lui Dumnezeu. Dacă imediat vin judecăți asupra lor, de multe ori ei fug sănători. S-a întâmplat astfel de lucruri. Deci, din Sfânta Evanghelie de astăzi, avem de învățat, în primul rând, ce înseamnă pocăința. Ce înseamnă pocăința? În primul rând, înseamnă trezirea conștiinței și realizarea faptului că starea de a sta într-o patimă, de a zace în ea, nu este aceea pentru care a fost creați. Deci astfel, dintre noi care suferă de patima băuturii, care suferă de patima desfrâului, a lăcomiei, a iubirii de arginți,
a slavei de șarte, a mândriei, care sunt în deznădejde și alte patimi, trebuie să spună că nu aceasta este starea în care trebuie să fiu. Și mă voi scula și mă voi întoarce la Tatăl, cum a spus tânărul de astăzi. Acesta este punctul de întoarcere către Dumnezeu. Și să înceapă fiecare să vină la biserică și cu ajutorul preoților din biserică, prin taina Sfintei Spovedanii, că de aceea este și așezată Evanghelia asta înainte de post, și prin lupta concentrată zi de zi, clipă de clipă, Dumnezeu îl va binecuvânta și îl va primi și îl va îmbrăca din nou ca pe un fiu al său. Părerea de rău, conștientizarea starea care ești, părerea de rău, conștientizarea faptului cât de bun este Dumnezeu și ce darul ne-a dat și poate noi ne-am bătut sau ne batem în joc de ele. Ne-a dat un trup curat. Și ați văzut Sfântul Apostol Pavel în Apostolul de astăzi, spune, aveți grijă. Dumnezeu v-a dat un trup. Trebuie să-l păstrați curat, fiindcă este lăcaș al Duhului Sfânt. Nu-l pângăriți prin desfrâu. Prin curvii, spune Sfântul Apostol Pavel. Deci, trebuie mare atenție. De curând, am întâlnit 3 tineri care au trecut prin patima aceasta a drogului. Și pe această ocazie vă spun, iubiților credincioși, am început să se înmulțească într-un vid foarte accelerat astfel de cazuri. Tineri din biserica noastră. Tineri, cum spun, în jur de 20-21 de ani. Frumoși, sănătoși, cu ambele mâini, cu picioare, cu cap, cu ochi, cu tot ce trebuie, nu handicapați, nu stând în scaunul crotile. Deci Dumnezeu le-a dat darul. Toți 3 iau medicamente din cauza problemelor psihice. Toți 3 au un somn agitat și nu se pot odihni. Toți 3 sunt atacați de diavol cu fel de vise și închipuiri. Au o neliniște. Au alergat la biserică, au venit la mănăstire cu speranța de a se îndrepta. Dar au dedus o luptă extraordinară. Unul din ei, la un moment dat, sub anumit pretext, a plecat până acasă. Cum a ieșit în lume, cum și-a adus aminte de stările care îi dădeau drogurile și a plecat și a făcut rost de droguri, s-a drogat. După ce a ieșit din starea de drogat, ce a venit în mintea lui? Iar o să afle în mama, iar o să se supere, iar o să plângă. Mă duc și mă sinucid. Și a căzut într-o stare de deznădejde. Așa se întâmplă, dragii mei. Diavolul acolo vrea să ne aducă. De aceea, Evanghelia de astăzi este o pildă extraordinară în care trebuie să învățăm toți. Și chiar vă rog să o repetați tinerilor, copiilor, când ajung la o vârstă, să pot să înțeleagă, să-i spuneți această pildă, să înțeleagă, să se ferească, ca să nu ajungă în stările de acolo, și dacă cumva se întâmplă, să știe să se întoarcă, să ridice, că tot timpul există o cale de întoarce. Și nu voi încheia spunând numai următorul lucru. Iubiților credincioși, așa cum am spus și aseară, când de la Psalmul Măritul Babiloniei, atunci când un om ajunge să se ridică în patim, sau un popor, când acceptă să fie pângărit de patim, Dumnezeu, ca să-l salveze, trebuie să-l treacă prin suferință. Asta este pedagogia lui Dumnezeu și Vechiul Testament o arată clar cum a lucrat Dumnezeu cu poporul evreu. Când nu a mai ascultat de Dumnezeu, când și-a întors fața la Dumnezeu, Dumnezeu și-a luat darul și au venit popoare peste ei, i-au omorât, i-au schingiuit, i-au luat în robie. Dar când în robie fiind, au început să plângă și să-și pară rău și să aducă aminte de binecuvântarea care le-a dat pe Dumnezeu, atunci Dumnezeu imediat a făcut astfel încât să fie eliberați
să fie binecuvântați și să înflorească din nou. Vă spun lucrul acesta, ca și popor vorbim, că acum noi, ca țară, vom trece și vom trece mai accentuat prin mari ispite din punct de vedere acesta al duhovnicesc. Una din ele care ne paște imediat după alegeri va fi acceptarea homosexualității, adică relațiilor dintre persoane de același sex, să fie acceptate de statul român. Am certitudinea aceasta, nu că sunt proroc, dar știu că Uniunea Europeană deja avertizează România că nu a votat legile acestea în Parlament. Și spune că vom primi amenzi mari dacă nu vor fi acceptate. Și cei din România cer timp ca să fie alegere, după alegere se poate da drumul. Dar ce s-a întâmplat în Grecia mă confirmă mai mult acest lucru. Grecia, iubiților credincioși, care poate dintre dumneavoastră ați fost, mergi prin Grecia și tocmai ca în România, vezi la margine drumului Troiții, forma bisericuților, cu cândeluți aprinse. Pe unde mergi, vezi câte o biserică în fiecare sat, în orașe pline de biserici. Deci o țară ortodoxă, cu tradiții atât de adânci, iată că a fost îngenunchiată de către masoni, de către vânzători de țară și de credință și a acceptat prin Parlamentul ei să se facă căsătorii între homosexuali. Dureros este următorul pas, fiindcă ei vor cere să adopte copii. Iar copiii crescuți în familiile lor, deși ei spun că nu o să încerce să le dea o educație liberă și nu, îi va influența să fie la fel. Asta înseamnă păcate mari. Nu vă mai spun, din cauza informațiilor nocive pentru care conducătorii țării noastre nu vor să ia măsuri, să blocheze accesul tinerilor într-un mod drastic la informații nocive. A ajuns președintele Academiei Române să spună public acum câteva zile la Cluj și clar, și tare mic o să fie cumva pedepsit, să spună așa, în loc copiii noștri să învețe lucrurile bune, cum am învățat noi, matematică, fizică, chimie, să se dezvolte pe partea aceasta a științei, să-și cunoască istoria, el atrage atenție și spune, ce învățăm? Educația sexuală și să-și ridice întrebarea dacă sunt băieți sau fete. Deci dacă el a ajuns să spună acest lucru, înseamnă că lucrurile sunt foarte grave. Iar noi, ca duhovnici, vă spunem, iubiților credincioși, vă spunem că au apărut cazuri de homosexuali și lesbiene în rândul tinerilor noștri. Cel puțin ca practică. Fiindcă au fost prinși de moda zilelor acestea. Iar lucrul acesta este un semnal dureros, fiindcă Dumnezeu nu-i place acest lucru. Și nu este exclus să trebuiască să trecem prin suferință. De aceea, fraților creștini, în primul rând, să luptăm să păstrăm credința adevărată. Să luptăm contra ecumenismul și a influențelor lui. Stați cât mai uniți. Veniți la biserică cu drag atunci când ne cheamă clopotele. Mă bucur să aud că aici, în parohia aceasta, prin efortul părintelui și prin dragostea creștinilor, și sâmbătă seara vin oamenii la priveghere. Fiindcă duminica începe de la vecerea de sâmbătă. Iar duminica este ziua Domnului. Deci de la vecere începând trebuie să o dăm lui Dumnezeu, că așa ne cere Dumnezeu. Nu stăm la televizor, la filme, la distracții și așa mai departe. Acesta e un lucru minunat. Deci avem grijă de credință. Învățați-vă copiii să-și păstreze credința. Vedeți că în lume acum circulă idei de acestea generaliste, sincretiste, cum se numește, în care amestecă religiile și îi duce spre ideea de religie, fiindcă așa se vrea.
Învățați-le istoria bisericii noastre, ortodoxe, adevărate, cum au luptat să păstreze cuvântul. Al doilea lucru, fără milă, păziți și feriți de informațiile nocive. Să nu aveți nicio mustrare de conștiință dacă copilului tău nu-i dai telefon decât când ajunge să poată discerne cât care informație bună și care e rea. Spunând, cum spun unii din creștini, trebuie să-l înveți pe copil și cu telefon și cu internet și cu asta, că așa e lumea. Să știți că sunt țări, sunt comunități care își protejează copiii nedându-i acces la telefoane de acestea performante ca ei să aibă acces la orice fel de informații. Sunt țări care protejează internetul, informațiile prin hotărâri de guvern. Și eu consider personal că o țară care nu e astfel de măsuri își ucide copiii și totodată își ucide și viitorul. Și lucrul acesta îl vedem cu toți. Avem, dragii mei, mult de lucru. Sunt zile nu ușoare, dar Dumnezeu, prin darul Său, ne va ajuta. Și când poporul evreu a fost dus, și cu asta închei, în Babilon, și era greu, Dumnezeu nu înseamnă că i-a părăsit, ci pe cei care l-au iubit pe Dumnezeu, chiar robia babiloniană, i-a protejat, i-a acoperit. Așa au fost Daniel, prorocul, așa au fost cei 3 tineri din Babilon, care, iată, Dumnezeu a avut grijă de unii și de alții din popor. Și când poporul a ajuns să-i pară rău în masă, atunci i-a dus din nou în țară, a reconstruit templul și a venit în țară. Așa să ne ajute și nouă Dumnezeu, să ne ajute să trecem prin momentul acestea din vecii vecilor.